Bună ziua, dragi prieteni din Capricorn! Haideți să vedem la Capricorn Nu vreți relații, nu vreți nimic, nici acea persoană nu vrea. Sunteți confuzi, nu știți ce vreți. Dacă dumneavoastră nu știți ce vreți, nici universul nu știe ce să vă dea. Trebuie să știți exact ce vreți și să credeți că aveți ce vreți. Că dacă nu credeți, nu aveți. Așa. Sunteți îndrăgostiți sau ați pus ochii pe cineva? Această persoană este rece, este distantă, nu vă dă atenție. Vă urmărește o umbră din trecut, ca și când vă doriți o persoană foarte tare din trecut sau acea persoană vă dorește foarte tare din trecut. Dacă o visați pe acea persoană, înseamnă că acea persoană vă dorește, se gândește la dumneavoastră, vă dorește, vă vrea înapoi în viața ei. Aveți de scurt timp o întrerupere a unei relații, dar nici nu mai vreți acea persoană înapoi. Ați mai întâlnit pe cineva, dar și această persoană a plecat, deci nu mai aveți nimic nici cu această persoană. Mai aveți o persoană care a plecat, dar cu persoana asta mai comunicați din când în când. Și tot timpul vă întrebați de ce mi se întâmplă toate astea, pentru că nu credeți foarte tare, da? Deci trebuie să credeți mai mult, mai multă încredere în dumneavoastră, în relație, în oameni, în mai multă încredere. Nu toată lumea poate să fie, toți sunt răi, nu? Sunt și buni. Sau, da, sau nu tot timpul avem numai ghinion, mai avem și noroc. Așa, apoi, cineva v-a spus, sau această persoană pe care o iubiți v-a spus ultima dată niște cuvinte urâte sau care v-au marcat așa, la care încă vă gândiți. Dar persoana asta totuși încă vă stă în destin. Adică nu o să... Nu va pleca din viața dumneavoastră această persoană, sub nicio formă, nu. Sunteți în destin și rămâneți împreună. Oricare ar fi situația. Poate sunteți despărțiți, divorțați sau ce vreți. Poate să fie fiecare cu altcineva. Poate să fie... Nu, o să fiți împreună iarăși. Cu bucurie și noroc. Călătorie, veste, împlinire, bucurie, dragoste. O să îmbătrâniți împreună. O să ieșiți la pensie împreună. Sau ați ieșit la pensie împreună. Sau veți ieși. Sau... Multă dragoste, înțelegere. Totuși, cu ce certuri ați avut sau orice ar fi fost, treceți peste greutăți. Așa. Vă mai spun că primiți vești, vă este fidelă persoana, vă pare rău că ați terminat relația la unii, vreți persoana înapoi, unii nu prea recuperați această persoană, unii da, unii poate nu aveți nimic, dar încă sunteți prieteni sau rămâneți prieteni. Faceți călătorie, așteptați, ceea ce așteptați se împlinește, dar mai greu, mai durează vreo 2 ani. Cam asta a fost, vă mulțumesc și vă aștept la un nou video.